Suntem în Biserica Nașterii Domnului, locul unde s-a născut Domnul nostru Iisus Hristos. Ce veste minunată, dacă trăiți arată, astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii. Astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii, că la Betleem Maria săvârșind călătoria, într-un mic sălaș în acel oraș a născut pe Mesia. Într-un mic sălaș în acel oraș a născut pe Mesia.